Vă salut! Astăzi vreau să vorbim despre un anumit tip de urgență pe care îl întâlnim și pe ambulanțele de terapie intensivă mobilă, ambulanțe de tip C2, cum este și cea pe care o vedeți în filmulețele mele, care răspunde la urgențele majore, urgențele de tip roșu, accidente rutiere, suspiciuni de infarct miocardic, căderi de la înălțime și multe urgențe de acest tip. Din diferite motive suntem trimiși uneori la urgențe de cod galben și uneori chiar la cod verde. Trebuie să înțelegi că resursele sunt limitate. Asta înseamnă că există câteva ambulanțe cu medic pe un întreg județ care trebuie să răspundă la cazurile de urgențe de tip roșu și galben. Modul în care vorbești în dispeceratul 112 atunci când ai o urgență este crucial pentru ce tip de ambulanță se va aloca pentru cazul tău. Codul verde cuprinde urgențe de tip durere de spate, durere de cap, febră, leșin cu revenire, persoana este acum bine, vărsături fără alte simptomatologie sau sângerări minore. Timpul de răspuns la astfel de urgențe poate fi foarte ridicat pentru că există un număr foarte ridicat de urgențe și un număr limitat de ambulanțe care poate să răspundă. Și aici nu vorbesc de ambulanțele cu medic, vorbesc de ambulanțele cu asistent sau echipajele de prim ajutor, dar și ele au foarte multe cazuri la care trebuie să răspundă. Cazul pe care urmează să-l vedeți a fost incorect clasificat și când am ajuns acolo era vorba despre urgențe de tip verde sau chiar despre o situație non-urgentă. Odată ajunși acolo, nu mai contează ce tip de urgență era, pentru că suntem acolo să ne asigurăm că funcțiile vitale sunt ok și să ameliorăm suferința pacientului. Așa că vă invit să vedeți clipul. Bună ziua! Da. Nu știu? Ce-i bai, domnule? Nimica? Și atunci de ce am venit aici? Aveți aer? Eu o săptămână cu treaba mare. Așa. Și mă auziți? Asta sună moale. Mă auziți? Așa. Mă auziți? E bolnav cu ceva documente medicale? Vine aerul. Eu am făcut analize. Hă? Vine? De vreo 4 ani, 5 ani. Vă supără ceva acum? Acum de vreo 2. Nu de bine că... Ceva hârtii medicale aveți sau nu? Fără patologie afirmativ. Fără nimica. Neinvestigat. Internare în spital. Nu fost niciodată la spital. Nu, niciodată în spital. Vă luăm o tensiune, da, e cam E rece. foarte rece. Foarte rece. Că de bolnav nu fost... Dar i-ați dat ceva pentru scaun, în afară de faptul că nu are scaun. Nu am dat, că numai seară mi s-o plâns. Dar și pe domnul acum ce îl deranjează? Acum o zis că îl doare burta, la un moment dat nu mai... Făcea sunet, putea sunet, din astea, da? Vântul a avut? Nu. Vă Și am doare? zis că să meargă la WC, Vă am doare? pus să stea la WC un ceas de vreme, au zis că nu trece. S-o pus iară pe scaun. Nu i-a spus nimic, un supozitor, să-i dați ceva. Nu i-am spus că n-am știut ce să... Medic de familie, nu? Este... Ba da, avem medic de familie. A venit? L-a văzut? Păi n-am apelat la medicul de familie, că am zis că a fost de ieri a început. Aseară, că hai, Bun, că dar nu ce mai v-a făcut să poate, hai, sunați că la nu mai- 112 acum? Care e urgența majoră? Că asta nu e o problemă urgentă, să zic așa. Adică, în afară de faptul că nu are scaun. Dar nu. Când a venit și sufla greu, gâfâia, ca și cum... Așa, am impresia că e ultima suflare. O zis Și că nu vă înțelegeați cu el? Nu răspundea? Mă înțelegeam, făcea nu, Dar făcea... domnul e cu deficit de auz oricum, el, nu? De auz, da, dar așa, de comunicare. Aveam impresia că e pierdut. Și după ce l-am ridicat de la WC, Hai zice pentru să... tensiune. Ale lui? Da. Că eu Nu m-am l-am întrebat dacă are ceva probleme și dacă ia medicamente și mi-a spus că nu. N-am înțeles eu. Medicamente să-mi aduceți tot ce ia dânsul atunci și atunci o Deci să... atât. Deci în afară de metoprolol nimic. Nu. Avem un stetoscop. Da. Hai să vă ascultăm. Atât și... O zic că simt Febră are? greutate. Unde e greutatea? Așa, greutate. Da, pe... El ce zice ție? Nu prea zice. e frică. Vă supără ceva, domnul Viorel, acum? Doare ceva? Aer aveți? Pieptul doare? Nu, fie. Este de toate? Burta doare? Nu doare burta? Nu doare. Nu mă face de două parale, ca seară, că până doamne, că nu mai face. Poate am avut vânturi și s-o mai liniștit. Vă ascultă colegul un pic la spate. 93. Nu, și mai bine, adică noi nici nu trebuie mai mult acum, la 80 și câți ani are de 6. O 6.
Au mâncat ceva? Fac eu obiceiul. Astăzi au mâncat. Bine, mi-a dus un pic Dar scaun Trageți aer. tableta. cu supozitor, să nu mă pune să-i pun supozitor. Dumneavoastră vreți să-l ducem la spital? Eu nu Dacă găsesc considerați dumneavoastră. Deci la prima Trageți vedere nu aer. găsim niciun motiv. Vedem, îi facem și o electrocardiogramă, Trageți vedem un pic, aer. dacă iese ceva amenințător de viață, deși la prima vedere nu pare. De mâncat ai putut mânca astăzi? Ai mâncat tot. Bravo. Vânturi ai avut? Da, explicați altfel. Pârțuri ai avut? Veșina! Astăzi ai avut? Dar scaun simți că merge mai greu, așa, ai caca, faci mai greu. Dar tot timpul faci mai greu, dumitale. Da, bine. Mai ales dacă are poftă de mâncare, dacă nu vărsat, dacă nu are alte fenomene de însoțire, constipația, mai ales la dânsul care stă mult jos, nu e o chestie rară. De asta v-am întrebat dacă i-ați administrat ceva, că se poate. Eu vă scriu pe o hârtie niște supozitoare Facem o glicemie, vă înțep în În deget, afară de bine? supozitoare, că asta e mai greu. O că... glicemie, vă înțep în deget. Foarte Bine? ușor. Nu, bine, dar Ceai, care puteți să cumpărați, de exemplu, ceai de crușin. Cine vrea? Ceai de crușin. Ceaiul de crușin este un produs pe bază de plante care favorizează tranzitul. Sergiu? Nu, deci ceva așa, ca să fie... Nu sunt probleme, deci v-am spus, nu există niciun motiv să mergem la spital, plămânii bine, inima e bine, că am spus și electrocardiogramă. Constipația e singura chestie care probabil că îl deranjează și din cauza că e foarte destinsă burta, din cauza că nu a fost scaunse, aici avem diafragmă, mușchiul ăsta care separă toracele de abdomen. Și diafragmul ăla se suie în sus și nu lasă să tragă aer. Da? Luați niște lactuloză și dați astăzi o tură și până mâine dimineață o să fie mai bine. Bine? Bun. Sănătate! Testul rapid de COVID e negativ. Negativ. E negativ, da. Aveți și acolo biletul. Da, da. Bine? Bun, da, mulțumim de tot și... Sănătate! Toate funcțiile vitale erau stabile. Ce ne-a atras atenția a fost saturația de 93%, dar în cazul său, care era un mare fumător, la o vârstă de peste 85 de ani, era în regulă. I-am făcut toate investigațiile care a avut nevoie în acel moment și am concluzionat că nu era nevoie de plasarea la spital, mai ales că acest caz a avut loc în vârful pandemiei din valul 4. Și atunci riscul pe care l-am fi expus ducându-l în unitate de primire urgențe ar fi fost mult mai mare decât beneficiul pe care l-ar fi avut să-l ducem acolo. Toate analizele de care avea el nevoie puteau să fie făcute într-un sistem de ambulator. Ce poți face tu în momentul în care suni la 112 este să fii foarte clar și specific cu problema pe care o ai în acel moment. Dacă este vorba despre o persoană, sexul persoanei, ce vârstă are, probleme de sănătate, ce s-a întâmplat exact, respiră, nu respiră, cum respiră acesta. Toate acestea sunt niște informații care ar putea ajuta foarte mult dispeceratul 112 și mai ales medicul coordonator al dispeceratului care se află în acel moment acolo și care este funcția lui să coordoneze toate cazurile de la nivelul unui județ, să aloce o ambulanță potrivită pentru cazul tău și astfel toată lumea să fie mulțumită. Medicul de familie rămâne o piesă foarte importantă în acest puzzle în care decongestionarea urgenței este o prioritate, pentru că sunt foarte multe cazuri și numărul de apel 112 rămâne pentru urgențe, rămâne pentru situația în care viața unei persoane poate fi pusă în pericol. Mă gândesc să fac un clip despre toate urgențele tip roșu pe care le poate avea o ambulanță de terapie intensivă mobilă tip C2, cum este cea pe care o vedeți în clipurile mele. Lasă-mi un mesaj cu părerea ta despre acest subiect dacă te-ar interesa un clip de genul ăsta și până data viitoare nu uita like, share și subscribe și noi ne vedem la episodul următor. Vă salut! Da, cât? 6-7 luni dacă are. Fine. La revedere!